Doamnelor, domnilor, domnișoarelor și domnișorilor, cum îmi place mie să spun, sau comunitatea Link4U, bine ați revenit sau bine ați venit dacă sunteți pentru prima oară aici. Astăzi, la interviul cu numărul 6, avem în sfârșit o doamnă care este mamă a 2 copii și care face bine pe partea de comunicare și sunt sigur că o să învățăm foarte multe tips-uri despre comunicarea în social media, în online și, de ce nu, în viața de zi cu zi și în LinkedIn în această perioadă. Bine ai venit, Mihaela! Bine v-am găsit! Cum ești? Cum funcționează pentru voi în perioada asta? Pentru noi funcționează pentru că, din fericire, sunt foarte mulți clienți, dar și potențiali clienți care au înțeles că nu este cel mai bun moment să îngheți comunicarea, astfel că nu doar că avem foarte mult de muncă pentru ei, ci și încercăm să ne reinventăm și să ne adaptăm acestei perioade și să găsim soluții și pentru ceea ce va urma după acest stat în casă. Pentru că cu siguranță va fi o perioadă dificilă din punct de vedere economic și nu vreau să las acest lucru la voia întâmplării, pentru că am angajați, am oameni de care trebuie să am grijă, am o familie și încerc să limitez cât mai mult orice fel de risc. Da, clar. Aici am văzut că sunt două direcții de acțiuni. Unii se restrâng, alții se extind. Unii își fac tăieri de bugete și se repliază, iar alții fac strategii de creștere. Și asta cred că faceți voi. O să vorbesc un pic despre tine, Mihaela Tudor. Știu că ai o companie, o agenție de comunicare. Știu că am și aflat că anul trecut ați câștigat chiar și un premiu în Olanda pentru inovație în comunicare. Într-o secțiune, am înțeles, 40 under 40s, adică antreprenorii de sub 40 de ani, primii 40, dacă am înțeles eu corect. Aveți nenumărate premii și în România. Am văzut că, hai să zicem așa, facilitați și ajutați nenumărate evenimente puternice din România din punct de vedere al comunicării. Ne-am intersectat oarecum în anumite evenimente și iată că a venit momentul să vorbim și despre zona de online, despre LinkedIn. Oare cine ar fi crezut că o să ajungem aici și o să comunicăm și o să facem business-ul din sufragerie sau din chiar bucătărie? Vorbim de LinkedIn și de influență, pentru că marea majoritate a oamenilor trebuie să ne vadă ca și lideri și liderul înseamnă că poate și influența. Și vreau să te întreb, din punct de vedere al comunicării, pentru că tu ești un expert în PR, cum ar trebui să se întâmple în zona de LinkedIn, influența prin comunicare de PR? Păi, în primul rând, ca să ai influență în zona de LinkedIn, trebuie să ai un public. Să ai un public format din oameni căruia tu vrei să îi te adresezi. Acești oameni nu trebuie să fie puțini, nici mulți, depinde de fiecare ce face, cu ce se ocupă și unde vrea să ajungă. În ceea ce mă privește, cred că am aproape 15.000 de conexiuni în momentul ăsta pe această rețea de socializare. Am investit încă de la început în ea pentru că am crezut că viitorul este către o nișă de rețea socială, adică fiecare canal trebuie să aibă un tip de comunicare și un obiectiv diferit. Ca să ai influență, nu trebuie doar să ai un public numeros, ci să ai și un public activ și interactiv. Un public cu care să interacționezi în mod constant și care să te urmărească și să ai suficientă credibilitate atunci când tu pui o informație, ei să rezoneze cu ea sau cel puțin să vrea să dezbată subiectul respectiv. Am văzut asta, da, și am văzut asta și la voi și am văzut că aveți o echipă din foști jurnaliști. Dacă înțeleg eu corect și din ce am văzut eu ca și postări ale voastre,
toate doamne sau domnișoare. E adevărat? Nu. Ok. Atunci trebuie să puneți poze și cu bărbați din echipa voastră. Chiar am angajat recent pe cineva în echipă. Da? Da. Are 25 de ani și este recent venit în România chiar. Va fi alături de noi pe partea de software engineering. Este un tip genial, îl cheamă Frank. Nu mi-am dorit neapărat să angajăm numai femei, dar în PR, marea majoritate a celor care activează sunt de sex feminin. Am pornit această agenție în urmă cu aproape 8 ani pe ideea că eu am fost jurnalist, am fost un jurnalist de televiziune aproape 7 ani și îmi place această îmbinare între ceea ce știu să facă și pot să facă jurnaliștii și partea de PR și marketing. Mi se pare că este o rețetă de succes care pentru mine a funcționat, astfel că atunci când am devenit prima agenție de PR și branding personal, am devenit și prima agenție formată exclusiv exclusiv de jurnaliști pe partea aceasta de accounting, da? Deci nu am angajat jurnaliști pe partea administrativă, dar pe tot ce înseamnă managementul proiectelor și comunicarea cu clientul sunt niște oameni extraordinari la care țin și apreciez foarte mult și care nu au rămas la stadiul de jurnaliști. Sunt niște oameni care au învățat alături de mine și au aprofundat ceea ce înseamnă marketing și PR. Am înțeles foarte clar acum un pic de ceul tău, să zic așa, și partea de echipă. Mă bucur că aveți și un tip sau un bărbat în echipă. De-abia așteptăm să-l vedem, sau cel puțin sunt tanzanian chiar, deci o să fie o apariție exotică. Exotică, asta era cuvântul pe care vreau să-l folosesc și eu. De ce nu exotism în PR în România? Vreau să te întreb mai mult decât atât, dacă ar fi în câteva cuvinte, să ne spui un pic care e povestea ta, de ce PR, de ce partea de comunicare. Pe foarte scurt, la 19 ani când am venit în București ca studentă la Facultatea de Jurnalism și Științele Comunicării, m-am angajat în televiziune foarte repede, la câteva luni. A fost extraordinar pentru mine că am avut această șansă și m-am bucurat enorm de tot ce am învățat și tot ce am dezvoltat în televiziune. Am parcurs 3 televiziuni, am lucrat ca reporter de teren, reporter de live, reporter special, reporter de investigații. Am fost un om de teren și întotdeauna mi-am dorit să caut povești și să le transmit. Doar că oboseala acumulată, pentru că este o muncă extrem de stresantă și de solicitantă, dar mai ales efemeritatea lucrurilor pe care eu le făceam, astăzi era știre, mâine nu mai era, simțeam că nu pot să duc la bun sfârșit ceea ce îmi doream eu să obțin, am zis, ok, trebuie să fac altceva, trebuie să fac ceva care să-mi permită să construiesc. Simțeam nevoia de ceva mai multă profunzime. Astfel că am ajuns să lucrez la stat. Pentru că lucram cu instituții, nu cunoșteam lumea de afaceri în acel moment. Am ajuns să lucrez la stat în urma unui interviu ca și consilier al președintelui Consiliului Superior al Magistraturii, unde mi-am dezvoltat această sete de PR, de cunoaștere, de a fi în spatele camerelor de luat vederi. De acolo am lucrat ca PR executive într-o multinațională, până într-o zi în care șeful meu, marketing și sales manager, mi-a spus: Mihaela, tu ai stofă de antreprenor și cred sincer că ar trebui să te gândești să faci ceva în direcția asta. Și uite că am făcut. A fost o formă elegantă de a vă strânge mâna sau chiar era interesat de abilitățile și de capacitatea ta de antreprenor oare? Te întreb asta pentru că noi am rămas prieteni și am colaborat în proiecte mult timp după acel moment. Ideea este că ajunsesem să ne cunoaștem foarte bine și am văzut că, dincolo de această zonă de PR, am și niște abilități în zona de vânzări, în zona de prezentare, în zona de strategie. Și la o discuție foarte prietenească, de altfel, mi-a spus: băi, mie mi se pare că
ai tot ce trebuie, ar trebui să te gândești serios la asta. Eu nu am luat imediat în calcul această poveste, pentru că mă gândeam, stai un pic, am puțin bani în cont, ce să fac, de unde să încep, ce-mi trebuie. Am stat un pic, au durat câteva luni, dar la un moment dat, la un pahar de vin cu soțul meu și cu fiul nostru care este avocat în comercial, am întrebat așa râzând, cam ce-ți trebuie ca să deschizi o firmă? Și aia a fost începutul, practic. Și am început de acasă, cu un laptop, în urmă cu aproape 8 ani, și de atunci am dezvoltat constant lucruri în care cred, alături de oameni în care cred. Înțeleg. E ok. Te întrebam lucrul ăsta legat de cum s-au întâmplat lucrurile, pentru că în LinkedIn, în perioada asta, vorbesc cu foarte mulți oameni și care îmi spun că au nevoie de o variantă, au nevoie de o alternativă și de aceea te întrebam legat de, hai să zicem așa, momentul în care s-a întâmplat declicul pentru zona antreprenorială. Întorcându-ne un pic în zona... Aș vrea să adaug ceva, dacă îmi permiți, în zona de LinkedIn. Cred că e foarte important să știi cine ești și să înțelegi că oamenii vor autenticitate, oamenii vor să te cunoască atât ca persoană cât și ca specialist și că trebuie să distribui informații de valoare. Nu e vorba de a ne lăuda, nu e vorba de a ne vinde, dar nu mai funcționează lucrurile astea de foarte mult timp. Oamenii au încredere în oameni mai persoani și au nevoie să înțeleagă cine este acea persoană. Nu pot să înțeleagă dacă tu nu le deschizi ușa și nu îi ajuți să te cunoască și nu pot să înțeleagă dacă tu nu-ți faci un plan în direcția asta, dacă tu nu postezi cu o anumită frecvență, dacă tu nu vorbești despre tine și ca persoană, sigur, în niște limite, pentru că LinkedIn este o zonă de business, da? Nu e ca Facebook, da? Unde acolo este o explozie și fiecare spune ce vrea și pare ce vrea, dar cred că acest canal este extrem de util și extrem de eficient atât la nivel personal, pentru că mi se pare că e mai important și mai puternic la nivel personal decât la nivel de companie, unde încă mai avem de învățat, da, cum să dezvoltăm comunicarea și să plecăm din acea zonă pur comercială în care s-au blocat încă foarte multe industrii. Și companii și chiar am văzut că și antreprenori au provocarea asta în ultima perioadă. Da, îți mulțumesc, mi-ai ridicat mingea de la fileu și da, pot să confirm și eu din punct de vedere al conținutului pentru LinkedIn. Aici este foarte important să arătăm oamenilor cine suntem. Tocmai de aceea facem și aceste serii sau am inițiat această serie de interviuri cu oameni de succes, cu antreprenori care au și dificultăți, de ce nu, și care activează în LinkedIn și care pot arăta că se poate. Și din perspectiva asta invit pe toți cei care văd acest video să întrebe, să se informeze de comunitatea Link4U, pentru că aici o să creăm din ce în ce mai mult conținut real și care poate ajuta. Pe de altă parte, este și o statistică pe care aș vrea să o schimbăm un pic. Am văzut o statistică de-a LinkedIn-ului care spune că doar 3% din cei care au cont de LinkedIn creează conținut, doar 7% interacționează la conținut din LinkedIn și 90% sunt urmăritori muți, doar se uită. Și atunci zic eu că pe România? Nu, este o statistică internațională. Posibil că în România stăm și un pic și mai dificil din punct de vedere a acelui 3%. Nu știu, încă n-am statistica, destul de vitregă statistica pentru România din punct de vedere al LinkedIn-ului și tocmai de aceea eu stau pe partea de internațional. De ce LinkedIn pentru voi? De ce activați în LinkedIn? Am văzut că sunteți din ce în ce mai activi, mai agresivi în sensul pozitiv al cuvântului în LinkedIn și chiar... Eu cred
Eu cred că această rețea ar trebui să fie unul din canalele principale de comunicare. Nu investesc atât de mult în comunicarea companiei, când investesc foarte mult în comunicarea fiecarei persoane din echipa mea care este prezentă pe LinkedIn și care are posibilitatea să își gândească, structureze și promoveze ceea ce crede și ceea ce gândește. Nu mă consider agresivă, din contră, mă consider un om care face un lucru firesc, normal. Comunică de câteva ori pe săptămână cu oamenii din comunitatea pe care a creat-o. Și încerc foarte mult să-i susțin, să le ofer ajutorul, să ofer niște lucruri fără a accepta neapărat ceva în schimb. Nu vorbesc de servicii, vorbesc de know-how, vorbesc de educație, vorbesc până la urmă și de la un gând bun. Pentru că suntem oameni și uităm acest lucru și cred că până la urmă fiecare apreciază când vede că cineva, da, se gândește și la ei și le oferă ceva fără să aștepte ceva în schimb. Noi am creat în această perioadă dificilă, chiar la începutul izbucnirii acestei nebunii, un ghid de comunicare de criză pentru companiile care sunt afectate odată, dar și companiile care pot fi afectate în viitor, în care am încercat să îi sfătuim să se gândească cu calm, foarte cerebral, foarte rațional, la cum pot să transforme această criză în oportunitate, pentru că cu siguranță există această posibilitate. Și vreau să vă spun că acest ghid a fost citit în doar câteva zile de aproape 10.000 de specialiști. Wow. Și acest lucru s-a desfășurat pur și simplu printr-o foarte simplă campanie de LinkedIn. Unde găsim acest ghid? Îl putem accesa undeva? Le-am văzut, dar mă gândesc la cei care ne urmăresc. Dacă e posibil să punem aici în link în subsolul acestui video și să-l poată fi accesat. Exact acest lucru îl vom face la finalul discuției noastre. Am înțeles. Păi foarte bine, iată că generăm valoare, ajutăm la rândul nostru și felicitări vouă că faceți acest lucru pentru că e necesar, mai ales în perioada asta provocatoare. Dar apropo de LinkedIn, am văzut o părticică din ce aveți voi ca și acțiuni în LinkedIn. Dar aș vrea să te întreb la modul mult mai concret, că oamenii întreabă. Aveți cumva o strategie specifică pentru LinkedIn sau aveți ceva foarte structurat în zona asta de LinkedIn? Da. Răspunsul este întotdeauna sunt puține lucruri pe care le fac fără o strategie. Asta nu înseamnă că mă și țin de ea, de cele mai multe ori mi-e destul de greu pentru că există o avalanșă de lucruri pe care trebuie să le fac în calitate de antreprenor, dar și manager al companiilor pe care le dețin. Dar am o strategie de promovare a brandurilor și evident că pentru fiecare canal, inclusiv LinkedIn, această strategie trebuie adaptată și trebuie creat și un plan de acțiune. Cred că este foarte important când pornești la drum să pornești cu o busolă și să te gândești exact care este publicul, ce vrei să le transmiți, ce au ei nevoie să audă de la tine, da? Și cum poți să produci valoare pentru ei și pentru comunitatea din care faci parte. Pentru că despre asta este vorba. Este vorba de nu neapărat a fi de succes, ci a fi de valoare. Pentru că asta va rămâne, mai ales într-un moment de criză cum e acesta, în care comunicarea emoțională predomină, iar ce se întâmplă acum nu va fi uitat foarte repede. Și cred că fiecare din noi se poate poziționa, da, ca o voce în domeniul din care face parte și poate încerca să aducă ceva valoros pentru oamenii din jurul său. Da, e foarte important, pot să confirm și eu foarte clar, aici în LinkedIn e important foarte important să-ți găsești nișa. Să-ți găsești clientul sau, hai să zicem, conexiunea care e dispusă să te asculte și care, într-adevăr, poți să-i generezi tu valoare. Dar mie mi-au venit clienți din simpla comunicare pe LinkedIn. Da, și la mine.
Deci Și chiar nu s-a întâmplat acest lucru și oameni faini, oameni interesanți. Deci nu este un canal care trebuie neglijat, este un canal în care trebuie investit timp, trebuie investită priceperea pe care o avem fiecare și dacă nu să învățăm, pentru că în momentul acesta sunt atât de multe surse disponibile, încât e și păcat să nu aprofundăm și să mergem către învățare continuă și către comunicarea pe acest canal important pentru fiecare specialist. Eu, așa și este. Eu de ceva timp comunic foarte mult în LinkedIn cu foarte mulți oameni și am curiozitatea să-i și întreb ce caută în LinkedIn, efectiv. Ce caută în sensul de ce sunt în LinkedIn. Și am extras 3 idei principale, 3. Unul au spus că vor să vadă informație relevantă și utilă și aici calitatea informației e mult mai mare. Vor să vadă resurse și aici la fel exact ceea ce spuneai și tu mai devreme și ceea ce ați făcut voi generând resurse în LinkedIn, automat ajutați oamenii care caută resurse. Și nu în ultimul rând, a treia idee este legată de conexiuni profesionale și profesioniste în LinkedIn. Aici foarte puternic oamenii se conectează cu oameni relevanți, cu oameni care sunt cu adevărat deschiși. Chiar în interviul anterior cu Adrian Cioroianu era un pic nelămurit de ce oamenii în LinkedIn, de exemplu, nu-și pun un contact de business, un telefon de business sau o adresă de e-mail de business, pentru că altfel ești o barieră, nu ești un conector în LinkedIn și ce mai cauți acolo. Și asta zic eu că trebuie făcut în LinkedIn. Desigur că sunt și provocări în LinkedIn, pentru că și LinkedIn-ul este constituit din oameni. Și aici o să ajungem la... Spun că sunt provocări și ca femeie în LinkedIn. N-am pățit-o că nu sunt, dar am auzit. Da, din păcate sunt și aici oameni. Apropo de provocări, hai să vedem. Și vânzători agresivi, adică sunt oameni care cu orice preț vor să îți vândă ceva și nu asta e calea și nu pentru asta este LinkedIn. Trebuie să-i lași pe ei să vină către tine, nu neapărat să... Sigur că funcționează și asta într-o anumită măsură, dar dacă insiști prea mult s-ar putea să-i pierzi repede. Eu am un workshop care e chiar lunea asta, care vine și acolo am și un tips pentru a arăta care e cea mai mare greșeală pe care o fac oamenii în LinkedIn. Și cea mai mare greșeală, din punctul meu de vedere, ca om de vânzări, este să consider că în minutul 2 sau în al doilea mesaj sau chiar în primul poți să vinzi. E o secvență pe care eu o folosesc și o arăt în workshop-urile mele, pe care trebuie să o faci în LinkedIn. E o secvență în 4 pași și după aceea ajungi să vinzi. Sunt mulți oameni care vor să cumpere în LinkedIn, dar vor să cumpere de la oameni profesioniști, de la oameni care sunt interesați cu adevărat să-i ajute. Care creează măcar o formă de încredere, adică nu... Exact. Te-am pierdut, s-a întrerupt un pic. Sper că revenim. Mihaela? Îmi spune că internet connection is instabilă conexiunea de internet. Ok. Hai să vedem. Ai revenit? Da, eu te auzeam, nu știu ce s-a întâmplat. E în regulă, am pierdut eu, se pare, conexiunea de internet și... Acum toată lumea e călare pe internet să facă lucruri și se mai întâmplă, e normal și de înțeles. E în regulă. Spuneam despre o secvență în 4 pași pe care eu o recomand, funcționează pentru mine. E important să înțelegem că oamenii vor să cumpere în LinkedIn, dar vor să cumpere de la oameni care sunt profesioniști, care cu adevărat sunt interesați să ofere valoare și care pot să-i și ajute. Și atunci e important lucrul ăsta. Dar spuneai că femeile sau în general sunt și provocări în LinkedIn și aș vrea să te întreb care a fost cea mai mare provocare a ta în LinkedIn, provocare pe care poți să o povestești.
Provocare. Cea mai mare provocare a mea a fost să învăț să folosesc acest canal și să investesc un timp suficient în el. Restul de mesaje, de discuții, de oameni care vor să te cunoască mai bine, nu neapărat profesional, sau oameni care te agasează cu ideea de a-ți vinde ceva, astea sunt detalii peste care poți să treci foarte ușor dacă înveți să-ți conservi timpul, energia și buna dispoziție. Cred că asta este și trebuie să rămână cea mai mare provocare în LinkedIn, să-l înțelegi și să înveți cum să-l folosești pentru tine. Mulțumesc tare mult. Da, sunt oameni care au și provocări și pe cei care intervievez îi întreb așa și sunt și povești mai așa cu interesant din zona asta și de ce nu, e important și cum reacționezi. Eu tuturor le spun în momentul în care ai și hateri, că sunt și hateri în LinkedIn, e important să reacționezi la acele comentarii răutăcioase gândindu-te cum privesc ceilalți. Nu neapărat direct persoana care... Echilibrat și fără să o iei personal, pentru că atunci când un om pe nepusă masă vine să te acuze, să încerce să-ți vătămeze imaginea, nu cred că trebuie să înțelegi că e despre el, nu e neapărat despre tine și că fiecare are dreptul să aibă o opinie și sigur, dacă ajunge să devină un fel de bullying, încetare, urmărire, blocare sunt foarte, foarte eficiente. O singură dată am pățit în LinkedIn acest lucru, cineva care a insistat să-și exprime o opinie despre ceva care, mă rog, nu consideram dezbătut, da. Ok, da. Mulțumesc că ai avut deschiderea să vorbim și despre lucrul ăsta. Acest video va fi și în YouTube și pe alte canale sociale, tocmai pentru a arăta și celorlalți care nu sunt în LinkedIn. Am văzut tot așa o statistică care arată că 90% dintre cei care au cont de LinkedIn au și Facebook. Deci sunt și 10% care n-au un Facebook deloc. Sunt sigur că sunt și urmăritori în YouTube care n-au cont de LinkedIn. Și aș vrea să vedem din perspectiva unui om de PR care ar fi 3 sfaturi pe care le-ar putea oferi pentru un om care ne vede acum, n-are cont de LinkedIn, decide că își dorește un cont de LinkedIn și care sunt 3 lucruri pe care ar trebui să le urmărească sau de care să țină cont la crearea contului, la început în cariera de LinkedIn. Păi, în primul rând, este foarte important să îți completezi profilul la un nivel cât mai profesional, cu poze de calitate, poze profesionale și cu informații complete. Că ai lucrat între 2001 și 2009 la Este Secret, nu generează neapărat un sentiment de credibilitate și de siguranță pentru oameni și nici faptul că ai un nume Mihai P. incomplet sau nu ai o poză. Până la urmă, așa cum vorbeam și mai devreme, imaginea contează, este importantă și credibilitatea vine din aceste lucruri simple. Ăsta ar fi pasul 1, de a avea un profil complet și corect. Pasul 2 este de a-ți crește o comunitate formată din cine vrei tu să fie. Tu trebuie să știi pe cine vrei să atragi în această comunitate, ce fel de specialiști, nu doar din perspectiva clienților, atenție, trebuie să te gândești că trăim într-o lume în care conexiunile sunt foarte importante și trebuie să fie cât mai diverse și cât mai complexe și trebuie să stabilești singur propriul target și trebuie să înțelegi ca să ajungi la CEO de la compania X, este important să vorbești cu nu știu ce specialist de la aceeași companie. Ca să poți să mergi mai departe către această conexiune, știm cu toții, dacă nu accesezi o zonă plătită pe acest canal, nu te poți conecta decât cu cei de gradul 2. Gradul 3 nu se poate.
Un al treilea lucru foarte important este să stabilești un plan de acțiune. Să-ți propui o activitate, da, pe care să o poți susține, să fie realistă și care să transmită un anumit tip de informații ca să te ajute pe tine nu doar să-ți construiești comunitatea, să o și activezi și să creezi și interacțiune. Abia după acești 3 pași, cred eu personal că poți începe să vinzi efectiv. Super, mulțumesc tare mult. Unul dintre pașii pe care tu îi folosești, sau mă rog, de care am povestit aici, este și în ghidul meu pe care l-am constituit. E o cărticică de 24 de pagini care poate fi descărcată și într-un PDF și în care am povestit de 5 pași simpli pentru a avea un cont de LinkedIn la nivel profesionist, pentru că, într-adevăr, aici oamenii vor să comunice cu profesioniști. Și cum ar putea, cum spuneai și tu, ca cineva să-și dorească să cumpere de la tine sau să te urmărească dacă pe tine te cheamă Radu.r sau cine știe ce altceva și n-ai nicio poză. Da, e adevărat, îți mulțumesc foarte mult pentru tipsuri. Mi-a plăcut și treaba asta cu plan de acțiune, activitate pe care să o pot susține. Da, pentru că una dintre provocările mele, și e bine să învețe și cei care ne privesc din provocările pe care le avem noi, a fost că am făcut planuri mărețe și după aceea mi-am dat seama că n-am reușit să mă țin de el. Așa că sugestia mea e să o luăm pas cu pas. Și apropo de plan... Până la urmă timpul, nu? Că despre asta este vorba. Care sunt cele mai importante lucruri pentru tine? Cum faceți voi? Cum creați conținut de calitate și cum creați și conexiuni de calitate în LinkedIn? Că și despre asta este vorba. Am văzut că aveți un conținut foarte calitativ și am văzut și conexiunile voastre care sunt de un anumit, hai să zicem așa, nivel. Cum reușiți? Păi, mi se pare destul de simplu, în sensul că, odată stabilit acel plan, e clar că știi și ce fel de conținut trebuie să distribui acolo. Și eu merg pe mai multe tipuri de conținut. Odată conținutul informativ, lucruri pe care le gândesc și vreau să le împărtășesc cu comunitatea mea. În al doilea rând, merg și către acel conținut informativ pe care l-am descoperit de la alți colegi din acest domeniu, chiar și colegi la nivel internațional, care vin cu o idee și în care eu cred și vreau să o distribui mai departe. Un alt tip de conținut foarte important este cel vizual, în care postez poze interesante din activitatea mea, poze interesante de la ședințele foto pe care le-am făcut împreună cu echipa, pentru că, spuneam mai devreme, oamenii vor să te simtă, să te cunoască, chiar dacă nu te-au văzut neapărat în realitate. Un alt tip de conținut este acel conținut referitor la campaniile pe care le desfășori în momentul respectiv. Un alt tip de conținut este conținutul media, adică aparițiile media pe care le-am avut noi ca și agenție sau clienții noștri. Un alt fel de conținut, din punctul meu de vedere, ar fi și până la urmă acel conținut distractiv, aș spune eu, acel conținut distractiv însemnând o idee trăznită, o glumă faină care are legătură cu domeniul din care faci parte, un lucru pe care comunitatea ar trebui să-l știe despre tine la nivel personal. Suntem oameni și asta este o modalitate, să privim cu umor și să comunicăm cu umor și nu neapărat să ieșim din contextul comunicării, ci pur și simplu de a arăta și fața aceasta umană, relaxată, pe care noi ca specialiști o avem. Deja avem 6 idei de conținut, mult mai mult decât mă așteptam și mult mai mult decât cred că așteptau și cei care ne urmăresc
Deci sunt 6 idei de conținut pe care o să le punem tot așa în de video, acest conținut video sau acest conținut audio în zona de podcasturi este într-o continuă creștere și mi se pare foarte important și te felicit pentru inițiativa ta și te susțin în această idee și această dezvoltare, pentru că este foarte important. LinkedIn-ul este mare, este important să găsim acele grupuri de oameni nișați care au un scop comun, dacă au și valori, e deja extraordinar, și care învață unii de la alții cum să facă lucrurile mai bine. Da, video, din punctul meu de vedere, este foarte puternic. Și o să fie și pot să vin și cu un mic secret. Cred cu foarte mare tărie că 2020 pentru LinkedIn va fi anul cu live. Am văzut că se fac teste deja, am văzut și un român care face live-uri în LinkedIn în România. Țineți-mi pumnii, am făcut și o cerere pentru că acum se aprobă treaba asta cu live-ul. Da, pe bază de cerere și să vedem dacă mi-aprobă. Dacă mi-aprobă o să mă vedeți în live, dacă nu, sigur o să dau drumul la video pentru că e necesar. Pot să-ți spun și ce am făcut noi, tocmai pentru că credem în reinventare și în adaptare în această perioadă. Tudor Communication și-a lansat propriile emisiuni live, online, distribuite pe Facebook. Deocamdată așteptăm să facă pași și LinkedIn în această direcție. Emisiuni care aduc oameni de valoare cu informații pertinente și care încă de la primele 3 ediții au avut 10.000 de vizualizări. Super! Keep going! Continuați să faceți bine. Eu recunosc că am tendința și vreau să rămân cât mai mult în LinkedIn, pentru că vreau să mă specializez pe nișa asta și atunci de-abia aștept live-urile în LinkedIn. O să punem canalul vostru în subsol, ca să fie și pe partea de Facebook, live-ul vostru să fie foarte ușor de găsit. Da, asta vreau să fac și eu, sesiuni de întrebări și răspunsuri live în LinkedIn, astfel încât să pot să ajut cât mai mulți oameni. Apropo de treaba asta, dacă ai să recomanzi niște resurse, pentru că vorbeam că oamenii caută și resurse în LinkedIn pe care le recomanzi, în plus față de ghidul de comunicare de care am vorbit mai devreme. Dacă aveți și alte resurse pe care le recomandați sau le folosiți. Păi, da. Din ce știu eu, LinkedIn și-a făcut propriul conținut în care ei te învață prin webinarii, prin articole, prin tot felul de podcasturi, cum să faci din timpul petrecut să fie ceva cât mai eficient. Asta este o sursă pe care eu o recomand pentru că și ei sunt într-o continuă dezvoltare și cred că vin tot timpul cu niște insight-uri absolut pertinente. O altă resursă pe care eu o recomand și o consider foarte interesantă, sunt foarte multe personalități în zona de marketing online care ar trebui urmărite la nivel internațional, care fac foarte bine zona de comunicare în LinkedIn. Depinde întotdeauna, sigur, de domeniul care te interesează în mod deosebit și e bine să urmărești oameni din domeniul care te interesează în mod deosebit, dar să și înveți de la marketerii online care au foarte multă experiență în acest domeniu și care pot împărtăși lucruri pertinente. Unul dintre acestea este Seth Godin. Cred că a și venit în România anul trecut, dacă nu mă înșel. Care are niște lucruri foarte interesante de spus despre această zonă, dar trebuie să descoperi tu persoanele care se potrivesc cel mai bine cu stilul tău. Pentru că nu există rețete care funcționează pentru toată lumea. Dacă este pe cineva pe care îl admiri, uite-te, caută-l, urmărește-l, vezi cum își structurează discursul și inspiră-te de la el, pentru că nu poți să inventezi apa caldă întotdeauna, ci învață de la cei mai cunoscuți, învață de la cei care au făcut deja comunități în zona de LinkedIn și adaptează-ți
la propriul tău stil. Nu lăsa lucrurile doar la nivel de copy-paste, ci din contră, adaptează la propriul stil și vino în cele din urmă, după ce înveți cât mai multe și stăpânești cât mai bine cu un conținut cât mai original. Da, eu sunt în zona de și promovez modelarea. Apropo ce spui și tu, că nu neapărat trebuie să reinventăm apa caldă, ci să adaptăm și la piața din România și să filtrăm prin experiența proprie. Da, mulțumim tare mult de resurse, am reținut persoane relevante, am secțiune de e-learning în LinkedIn, pe care o recomand și eu cu mare căldură. Zic eu că din perspectiva asta avem o grămadă de resurse în LinkedIn și e bine să stăm foarte ancorați aici. Iată că pe nesimțite oarecum așa, în sensul în care a evoluat foarte bine acest interviu și a trecut timpul destul de repede și pe nesimțite ne apropiem de final. Și acum o să urmeze o secțiune care dă un pic așa savoare, e cireașa de pe tort, e o secțiune în care o să îți adresez niște întrebări fulger și la care te voi invita, te voi ruga să răspunzi rapid în doar câteva cuvinte, 2-3 cuvinte și să vedem cum o să iasă. Dacă ești pregătită, pot începe. Sigur. Sunt sigur că ai un smartphone și vreau să te întreb ce poză ai pe telefon, pe smartphone. Poza mea pe telefon este formată din, nu cred că o să se vadă, din cei 2 copii pe care i-am, care stau năsuc în năsuc și au așa o ghidușie și îmi pare bine că am imortalizat momentul, pentru că de fiecare dată când o văd îmi dă o stare de bine. Ok, iată încă o resursă, încă un tip, să puneți pe telefoane un lucru care vă dă energie. Următoarea întrebare este dacă ai aplicația de LinkedIn instalată pe smartphone. Desigur, și o folosesc cel mai mult pe telefon și chiar încerc ca la un moment dat spre seară, de la ora 10, să-mi închid cu totul activitatea în zona de mobil, ca să fac acel detox necesar pentru odihnă. Ok, apropo de treaba asta, când lucrezi mai bine? Seara sau dimineața? Când trebuie. Ok. Eu mă adaptez, pot să spun că lucrez foarte bine între 10 și 13 și mai am un prag mai după amiază între 3 și 6. Ok. Nu-mi place să lucrez noaptea, nu mi se pare productiv, dar dacă este nevoie, fac și asta. Care e ultima postare din LinkedIn pe care ți-o amintești? Ultima postare cred că este chiar de ieri, când am distribuit un interviu pe care eu l-am avut în Bursa, în care încercam să sfătuiesc companiile ce să facă în această perioadă și cum pot să nu înghețe comunicarea și de ce trebuie să identifice contextualizat ce au de comunicat în această perioadă. Excelent. Care e ultima postare pe care ți-o amintești în LinkedIn a altcuiva, nu neapărat a ta? Ultima postare pe care... este chiar o postare pe care am citit-o azi dimineață a unei prietene de ale mele care este consultant financiar și de turnover, în care critica măsurile luate aseară de către ministrul Câțu. Ok. Când ai trimis tu în prima oară sau ai avut inițiativa de a trimite un mesaj cuiva în LinkedIn? Când s-a întâmplat asta ultima oară? Acum câteva minute, înainte să intrăm. E regulă. Îți place mai mult iarna sau vara? Vara, categoric. Sunt o persoană care iubește soarele și care nu este foarte prietenoasă cu vremea mohorâtă. Ce făceai înainte de interviu? Înainte de interviu încercam să organizez echipa pentru că avem foarte multă treabă și pentru că trebuie să fim cât mai eficienți cu putință în această perioadă dificilă pentru toți.
Ok, succes, baftă. Și ce vei face după interviu? După interviu o să intru cel mai probabil într-o ședință, pentru că mi-am programat la ora 14 o ședință cu o altă echipă în care să discutăm despre oportunitățile săptămânii și ce mai avem de făcut. Succes, să iasă bine și să fie cât mai multe oportunități. Mihaela Tudor, ați avut plăcerea să ne urmăriți pentru comunitatea Link4U, pentru LinkedIn, pentru zona de PR în LinkedIn. Ați văzut aici un specialist în zona de comunicare, așa că stați aproape, urmăriți-ne. În subsolul acestui video veți avea resursele pe care am stabilit că o să le aveți și de care ați auzit, pe care le-am împărtășit cu mare drag. Mă bucur că am fost aici. Nu uitați că LinkedIn-ul este o rețea profesională, fiți profesioniști, conectați-vă de oameni profesioniști și cu acordul Mihaelei o să punem aici în subsol modalitățile de conectare profesionistă cu Mihaela. Și, Mihaela, ultimul gând pe care poți să-l transmiți urmăritorilor noștri pentru LinkedIn? Cred că este foarte important ca toată lumea să înțeleagă că energia pozitivă trebuie să-și o creeze singur și că o să trecem peste aceste momente cu siguranță dificile pentru fiecare din noi și că singur trebuie să-și găsească calea de a ieși din orice moment de stres și că se poate. Și dacă mie mi s-a întâmplat personal să-mi înghețe 21 de proiecte și sunt aici și zâmbesc și mai mult decât atât mi-am găsit noi oportunități și noi clienți în această perioadă, cu siguranță că puteți și voi. Și un ultim mesaj ar fi: încearcă să nu fii neapărat un om de succes, cât un om de valoare. Este un citat celebru pe care vi-l recomand să-l înțelegeți și să-l aprofundați. Mulțumim tare mult, doamnelor, domnilor, domnișoarelor și domnișorilor. Asta a fost întâlnirea de astăzi în comunitatea LinkedIn. Ținem aproape, subscribe, conectați-ne cu noi și de ce nu ne vedem data viitoare cu poate alte oportunități, cu altă perspectivă și cu alte resurse. Vă mulțumesc și ne vedem data viitoare.